Cum stați cu dințișorii? Rău. De ce stați rău? Când mănânc, mă doare dinții. Așa. Și pe tine? De ce? Vă spălați pe dinți? Da. Când? Dimineața, seara și după masă. Și după masă. Păi și atunci cum de aveți atâtea căriuțe? Eu dimineața. Mâncați multe dulciuri? Da. Lasă, dacă nu vrea să stea. Păi și când vă doare moseaua, ce faceți? Ne punem o pastilă. Ce pastilă îi luați? Și la dentist ați fost vreodată? Nu. Că nu avem posibilitatea de a merge la dentist. Ca să descoperi. Și aici, în comună, există medic stomatolog? Da. Și când ajunge măseaua cariată, ce faceți cu ea? Rău de tot. O scoateți cumva? Nu?